Când am rezervat accesul pentru Roche Nublo pentru ora 11 dimineața, cu o zi înainte, prognoza meteo spunea că ploaia începe abia după amiază. La ora 10:30 eram deja în frig, ploaie și vânt de munte. Ce peisaj, ce vreme! Mi-am luat mănușile și căciula. Acolo în depărtare, cred că e marea. Mamma mia! We were lucky after all! În realitate, muntele funcționa după alte reguli și în câteva minute același munte arăta complet diferit. În ziua aceea am trecut prin mai multe fețe ale Gran Canariei decât anticipasem și cred că atunci am înțeles de ce oamenii care iubesc insula asta se întorc mereu. Deci satul ăsta a fost făcut de lume. Ce drăguț! Ce faci, mă, afară? Prima încercare de a urca la Roche Nublo, cred că va fi un fail. Deci prognoza nu era nimica decât o ploaie la ora 2. Nu știu ce prognoză am citit. Am ajuns în parcare, 8 grade. Mamma mia! Ai ce vreme! Nu cred că e cu noroc astăzi. Faci rezervare, ai 2 parcări unde ai voie să lași mașina și trebuie să iei autobuzul până la punctul de pornire. Autobuzul 18. Asta da vreme. Am ajuns în zona Cruz de Los Llanos cu o zi împărțită între prognoză și realitate. Planul era simplu, o buclă la baza Roche Nublo și apoi urcare spre platou. Problema era că vremea se schimba la fiecare câteva minute. Ce vreme schimbătoare, incredibil! Ne verifică codul QR cu rezervarea ieri în avans. Wow! Ce peisaj, ce vreme! Bate vântul, ne-am luat mănușile, căciulă în stație de autobuz unde ploua. Și îi dăm aici n-a plouat deloc. Incredibil. Deci incredibil, ce surpriză. Ați văzut ce vreme era în stația de autobuz? Și ia priviți ce e aici. Vremea bună nu se așteaptă acasă. Ploaie, ceață, vânt, soare, de toate avem astăzi. Partea asta ceață, dincolo soare. Traseul se cheamă S70. Noi o luăm prin dreapta, am citit într-un ghid lăsat la cazare de niște nemți și facem o buclă.
Sperăm că se mai ridică ceața. Respirăm aer curat. Deci chiar ce diferențe de temperatură jos la marginea insulei. Pe plajă faci plajă, 23-24 de grade. Erau 9 grade acolo. În parcare ați văzut era 8 grade. E răcoare, bine. Am pornit de la 1500 de metri și facem o buclă. Ne-am continuat traseul pe bucla de la bază, sperând să ajungem în zona fără ceață. Când se însenina cerul, muntele devenea complet diferit. Problema era că nu rămânea așa. Hai, Sorinel, un pic de efort. Împrăștie norii ăștia. Acolo sus să fie petroiul. Și aici ar trebui să se vadă în ceața asta pietrele mari, Roche Nublo. Sperăm totuși se ridică soarele. Deja închidem imediat bucla și urcăm spre baza pietroiului Roche Nublo. GR138. Am văzut marcajele, dar poate că e destul de evidentă, na. Dacă ai o hartă, nu te pierzi. Cam așa e amenajat. Stația de bus era 8 grade. Și ne-am luat mănușile și căciula. Nu știu, căciula aici e foarte plăcut. Da, și aici pare că n-a plouat deloc. Partea cealaltă de munte am urcat cu mașina non-stop, a plouat. Și gândeam, venim până aici, scanăm codul, chiar și ne întoarcem altă dată. Tare interesantă clima pe aici. Mai avem 100 de metri de urcat, 100 și ceva, 1677 altitudine, încă și nici n-am făcut 3 km. Hai, că poate avem noroc. Deci în loc de ploaie, ceața asta de fapt norii se simt așa cum e umed. Să fac imediat un cadru mai apropiat și pe firmele de lapini. Wow, ce priveliște! Deci, incredibilă vreme pe aici. Și evident, acum ne se face cald. Trebuie să ne... În sud erau peste 20 de grade, lumea mergea la plajă. Aici aveam mănuși și geacă impermeabilă. Da, deci nici până e ceață, nici nu-ți dai seama ce peisaj e în jurul tău. Deci nu te mai saturi de pozat și de filmat. Și acolo în depărtare cred că e marea. Și acum, dacă tot
Ni s-a descoperit muntele. Hai să ne grăbim că pe partea asta, la altă dreaptă, este un pâclă de mare de nori. Mamma mia! We were lucky after all! Fără cuvinte, aici e mai răcoare. Da, ne-am făcut o buclă de vreo 4 km. Dar uite-te ce... Ce fain e. Da. Roque Nublo. Buenos días. Cred că n-am mai văzut vreme schimbându-se atât de repede nicăieri. Am avut vreo 10 minute de senin și apoi totul s-a închis din nou. Deci așa, aftă și noroc, cărarea urcă așa printre stânci. Și acum iară vine un nor. Dar curcubeul ăla și priveliștea merită toți banii, tot efortul. Ce sincronizare! 1750 de metri altitudine, 3 km 35 deocamdată. Și Pietroiu, Roque Nublo. După 10 minute iar e ceață. Dar oricum am văzut curcubeul, am ajuns la baza Roque Nublo. Ne putem întoarce fericiți și mulțumiți că am reușit. Cum se spune, să urci pe munte e opțional, să cobori de pe munte e obligatoriu. Să fim atenți și la cărare, că se pierde cărarea cu piața asta. Câte au trecut? Nici 5 pe minute, deja suntem înapoi la căciulă, geaca înapoi, mănuși. Deci le-am pus în glumă mănușile. N-am crezut că o să le folosim. Nouă ne era fric cu mănuși și geacă impermeabilă și ne întrebam cum vor să urce unii în pantaloni scurți și bascheți. Nu știu cum îi lasă să vină așa neechipați. Poți face hipotermie, s-a pornit un vânt și acum și picuri de ploaie. Deci, cum ziceam, să urci pe munte e opțional, să cobori de pe munte e obligatoriu. S-a pornit un vânt, parcă și un pic de lapoviță, ploaie rece. Da, uite, deja se vede drumul. Asta e vremea pe munte, foarte schimbătoare. Și să vă îmbrăcați, să nu faceți ca cei din imaginile de dinainte. În mai puțin de 2 ore am trecut de la ploaie la soare și înapoi la frig. Mirador de la Goleta. Ne-am întors în stația de autobuz. Și toate vârfurile. Da, na, cu vremea n-ai ce face. Eu zic că a fost bine, per total. Perpitici. Am reușit. Ne-am întors. Același frig aici.
și vreme urâtă. Coborârea spre Teheda a schimbat complet ritmul zilei. Am intrat într-o casă, restaurant de familie, fără plan clar, doar cu un semn pe ușă. În 400 de metri, virează la dreapta. În 200 de metri, ieși pe... Bun venit în Teheda. Roque Bentayga, Piatra Bentayga. Locurile de genul ăsta pur și simplu le găsești sau nu. Am bătut la ușă fără să știm exact la ce să ne așteptăm și în câteva minute aveam senzația că am venit la cineva acasă la prânz. Noi am bătut la poartă, dacă zice să-l batem la poartă. Un restaurant mic. Aici ziua nu mai era despre vreme. Teheda ni s-a părut genul de loc în care ai sta mai mult decât ai planificat. Ai văzut televizorul? Am venit la bunica. Stăm acum, măcar mă încălzim un pic. Casa del Caminero, casa drumețului. Ora că am venit la bunica să ne dea de mâncare. Cine mai știe obiectele astea? Televizorul vechi, pick-up. Gracias. Deci, corecție, casa lucrătorului rutier, Caminero era cel care cei care construiau drumurile. Și îmi zicea domnul că se oferea o casă și o masă și ei lucrau să facă drumurile în secolul trecut. Și da, nu erau drumuri de asfalt, erau drumuri de piatră și de pământ. Supă cremă de verdețuri. Wow, ce bun! Oi, ce fain e saborii! De legume, verdură, Ah, și eu ce-am spus? de verdețuri. De verdețuri. De același lucru. Supă de verdețuri, portocalie. Poftă bună! Tocănițe de capră, cartofi și Laura, de siguranță, pur tocănițe de capră e ceva foarte renumit aici local. Poftă bună! Dacă e show, să fie show până la capăt. Nu. Faceți onorul. Am nimerit la o afacere de familie, deci foarte frumos și foarte mulțumiți. Oamenii am povestit. Roque Bentayga. Asta e vremea, iarna pe aici. Ziceau și localnici, da. Stâng aici. Coborâm acum în centru vechi, centru istoric. Cum se construiește acolo sus? Incredibil. Son hermoso, papi churro. ¡Mua! Bun, am aflat și ce înseamnă inițialele C și E. Casa emblematică.
Uitați-vă cum arată băile astea aici. Papi churro. E chiar frig. Parcul central ai toalete publice. Două doamne în vârstă fac pași pe aici. Balcoanele tipice din Canare și biserica. Papi churro. Leo. Ți-e frig, așa-i? Unul din cele mai frumoase sate din Spania. A fost nevoit să construiască așa. N-ar fi așa frig. De fapt e vântul care... Vezi dulceria de care zicea cu migdale, casa de la almendra. Ah, da. Dacă ajungeți în zona și vă ține insulina, încercați dulciuri cu migdale, foarte tipice aici în zonă. Aici e strada cu patiseriile, dulceria. Especialidad en dulces de almendra. Luăm la pachet ceva dulciuri de migdale. Da, foarte frumos, suntem mai saturi să le privești peisajele. Ahí no Palmira para llevar es normal. Sí. Bun, spargem insulina. Pagamos con tarjeta? Dulceria Nublo. €9 și câțiva cenți. 4-5 feluri
de dulciuri și prăjiturele. Vreau să cobor un pic și pe aici. Chiar trebuie să pe aici. Bye, Tejeda. Toată zona asta, Pasito Blanco, e destul de sălbatică. Mergem la Puerto Rico. După munți și sate liniștite, în altă zi, am coborât din nou spre partea de insulă pe care noi o evitam de obicei. Puerto Rico. În 500 de metri vei ajunge la Puerto Rico. Mamma mia. Papagali. Puerto Rico la apus de soare. Zonă super turistică. Am văzut și primul papagal în sălbăticie. Așa, Puerto Rico.
Ia zi, cum ți se pare? Fabrică de mulți bani de pe turiști. Deci gândiți-vă, efectiv, toți sunt turiști aici și tot e făcut pentru turism aici. Gran Canaria poate fi complet diferită la doar câțiva zeci de kilometri distanță. Aici totul era construit pentru vacanțe rapide. Noi ne simțim mai bine în zonele unde insula încă pare mai sălbatică. Da, nu e pe gustul nostru. Ne preferăm cazările mai retrase în zone rurale, liniște. Da, dar respectăm alegerea fiecăruia. Problema e că sunt și foarte scumpe pe aici. Deci nouă nu ne ajungea bugetul dacă vreau să stăm o lună de zile aici. Așa preferăm să conducem o jumătate de oră în plus în unele zile și măcar avem cocoși dimineața de acolo la țară, scântă cocoși, mai latră câinii. Da, da. Aici e industrie, TUI, firmele mari din Germania care au investit masiv și aduc turiști așa pe bandă rulantă. E fabrică. Ce faci, mă, acolo? Fost la Teheda, acum mergem la Artenara. Gran Canaria nu a fost constantă nicio zi și tocmai lipsa de constanță a fost lucrul care ne-a rămas în memorie. Deci satul ăsta a fost rupt de lume. Numai pe jos se putea merge până nu de mult. Dacă bine mi-aduc aminte ce am citit. Specificul la satul ăsta e că majoritatea caselor sunt construite în peșteri. Și am ajuns și în Artenara. Punctele de atracție. Ne-am întâlnit cu un cuplu tineri. Traversează insula pe jos, 65 de kilometri, ca și un fel de camino. Și aici sunt detaliile. 62 de kilometri,
și avea deja 3000 de metri elevație. Pentru cei buni de picioare, cu rezistență, dormit în corci și așa mai departe. Restaurant recomandat de ChatGPT. Joacă Nublo. Cele două șpițuri. Și roche în taiga. Și astea sunt casele construite în cuevas. Cuevas înseamnă peșteră în piatră. Punct de belvedere Mirador, dedicat unui filozof local de aici. Casele sunt construite efectiv în stânga. Uneori, un loc îți rămâne în minte mai mult prin atmosfera pe care o simți decât prin obiective. Pentru noi, Teheda a avut ceva ce Artenara nu ne-a transmis la fel. Muzeul Caselor din Peșteră. Arta. Tienes 7 comentarios here, entonces esta te sirve de guía, es la guía para ustedes. Pueden entrar. Muchas gracias. Deci muzeul e pe bază de donație. Holland. Ce drăguț. Și au și în română. Și pe bază de donații. Na, ce ziceți? Divanul. Patul de dormit. Nu era viața ușoară. Viața se desfășura afară, în fața peșterilor, iar peșterile erau folosite doar pentru dormit sau depozitare. Curtea era folosită pentru multe activități zilnice, cum ar fi gătit, spălat, curățat. Cum ar fi gătitul, spălatul rufelor, uscarea săptinelor, curățatul igdalelor, a cartofilor, cocirea porumbului și mai presus de toate pentru conversație, socializare. Să ai așa priveliște. Peștera 2, dedicată lucrărilor și uneltelor agricole. Știuleți de porumb uscați, un aliment de bază al vremurilor trecute și un decojitor pentru a separa babele de porumb. Asta e, uite. Uscat. În dreapta, o traia, un instrument pentru presarea uleiului. Aici, asta e. De migdale amare, cel mai caracteristic și tradițional produs din regiunea Artenara, utilizat în cosmetică și medicină. Wow, ce mari sunt migdalele astea. Fii atentă. Mașina de trăierat deasupra mesei, zice. Uite acolo. Și aici... În a doua încăpere, pe partea stângă, în stânga ai lagar pentru presarea strugurilor folosiți și producerea vinului. Deci era crama, cu alte cuvinte. Și uscătorul de... Aici nu, pentru uscarea brânzeturilor sus în dreapta.
Evident, Și asta a este fructelor. de plastic. Și al fructelor. Peștera 3, peștera naturală de bazalt, piatră foarte greu de săpat, există o mică grădină în care sunetul apei din fântână artificială se combină cu cântecul și râsetele spălătoreselor. Wow, chiar că e piatră tare asta. Lolita de Japon, Asia. Ce frumos sunt canarii. Este es el pájaro canario. Nosotros le llamamos el pájaro canario del monte. Canario del monte. Es este. No, este no. Este. Ese que has visto. El pequeño. Es el, de color verde y amarillo en la barriguita, ¿no? ¿Ves allí? Este. Lo vi. Ese. Sí. Vale. Este pájaro marcha a Europa. En Europa hacen cambios genéticos y sale el amarillo. El amarillo. El amarillo, que es el más famoso. En Rumanía, en Alemania y en Francia, en las minas, para convertir carbón y hierro, para buscar hierro, había un problema que es el gas. El odor. El del olor. gas, lo entiendo. Entonces siempre iban con un canario. En ese tiempo había muchos canarios porque llevaban canario a las minas, porque cuando huelen, no se huele el gas, pero el pájaro se marea. Y cuando el pájaro veían que el pájaro estaba en la jaula caído, todo el mundo sale fuera, porque hay explosión. ¿Entiendes? Entonces hubo un tiempo que había muchos pájaros canarios en Europa. Hoy en día no. Entonces hoy es para adorno, ¿no? Como adorno. Pero el tradicional es este. Es el origen. Y luego ya han salido el amarillo. Muchas gracias. Vale, de nada. Peștera biserică, peștera Omagiu. Asta e toaletă modernă. Bănuiesc că nu era așa pe vremuri. Și asta în peșteră. Asta nu era așa. Cuptor de pâine și bucătărie. Chiuvetă. Ce e fain. Foarte frumos locul. Recomandăm, așa-i? Și oameni foarte primitori. Zuzu mi-a explicat și povestea cu canarii.
cred că e pe bază de voluntariat. Au adunat multe obiecte de etnografie. Plus ai priveliștea asta frumoasă. Peștera Mori. Peștera Mori. Foamea ne lovește. Năut cu carne de pui, fel de tocăliță, tipic canariană. Și la mine a zis să încerc porc. Și încheiem vizita noastră în Artenara. Un punct de belvedere și un apus minunat. Nu știu de ce aveam așteptări mai mari de la Artenara. Asta e. Recomandăm mai mult satul Teheda. Mi s-a părut mai autentic și mai bogat. Când ne gândeam la Gran Canaria, ne imaginam plaje și soare. Dar partea pe care am ținut-o minte cel mai bine a fost aici, sus, între nori, frig, sate mici și drumuri de munte. Și probabil tocmai asta ne-a făcut să vedem insula altfel. Drumuri înguste, cuțate pe munți. Castane comestibile oare? Deci da, sunt castane comestibile. Am strâns un buzunar de castane. Castanele culese din pădure le-am crestat un pic și le-am pus în tigaie, fără nimica, pe foc așa în mediu. Ia să vedem, astea se curăță ușor și sunt foarte gustoase. Foarte bune.